Simularea evaluării naționale desfășurată pentru prima dată simultan la nivel național a început cu proba scrisă la limba și literatura română. Elevii au avut la dispoziție 2 ore pentru a rezolva cele 2 subiecte unice elaborate de Ministerul Educației. Primul subiect a fost poezia Zăpada sărută întinderile de Anatol Baconski. La al doilea subpunct al acestui subiect, elevii au avut de redactat o compunere de 150-200 de cuvinte în care să-și exprime opinia despre semnificația titlului poeziei. Deși aparent simplă, cerința a fost una dificilă, sunt de părere atât profesorii de limbă română, cât și elevii. Pentru că există subiect de literatură și gramatică, orice interpretare poate fi discutată. Exprimarea opiniei despre un titlu al unei poezii nu este la îndemâna oricui, după părerea mea. Cum au fost subiectele? A fost chiar ușoare, adică, bine, unele au fost mai dificile, dar ne-am descurcat. Care? Păi a fost puțin la descrierea titlului, opinia noastră, dar ne-am descurcat. Destul de ușoare. La gramatică sau la literatură a fost mai greu? Ambele au fost destul de ușoare, nu mi s-a părut ceva foarte greu. Ce ți-a ridicat probleme din tot? Opinia despre titlu. Am avut mult de scris și 15 rânduri și nu prea aveai ce să scrii. Spune, te rog, la ce notă te aștepți? Nu știu, sper peste 7. Pentru alți elevi, subiectele de gramatică au fost cele mai dificile. Cum au fost subiectele? Au fost destul de grele. Destul de grele? Da. Care ți s-a părut ție cel mai greu? Nu că a fost un anume, a fost cu propozițiile subiectivă, atributivă și... La gramatică, deci mai difícil, da. La ce notă te aștepți? 8. Sperăm că ies cu 8. Ușoare, din punctul meu de vedere. A fost unul mai dificil la gramatică, la literatură? Cum? La gramatică, pe acolo. La gramatică e mai greu. Da, rest m-am descurcat. La ce notă te aștepți? 8, 7, cam așa. A fost foarte ușor, foarte ușor, a fost super. S-a terminat tot, spuneți. Te așteptai la ceva mai greu? Sincer? Da, sincer, da. La prima probă a simulării examenului evaluării naționale nu s-au înregistrat probleme elevii prezentându-se la simulare. Notele nu vor fi trecute în catalog, dar vor reflecta nivelul de cunoștință acumulat până la acest moment pentru examenul din iunie. Conform procedurii și metodologiei de organizare a evaluării naționale, nu au fost probleme, totul a decurs normal, în timp real, așa cum prevede și calendarul și metodologia. Câte clase de a 8 aveți la școala Platon? 3 clase de a 8, au fost prezenți 67 de elevi, 67 înscriși. Examenele simulate vor continua miercuri 19 februarie cu proba scrisă la matematică.